Doamne, nu mă lipsi pe mine de binele cel ceresc. Izbăvește-mă de muncile de veci și de-am greșit cu mintea, cu gândul, cu cuvântul. Te rog, iartă-mă. Mântuiește-mă de toată neștiința, uitarea, neîndrăznirea și de nesimțirea cea împietrită și izbăvește-mă de toată ispitirea, luminându-mi inima întunecată de pofta cea rea. Doamne, eu ca un om am greșit, iar Tu, ca un Dumnezeu îndurător, miluiește-mă, văzând neputința sufletului meu. Trimite-mi mila Ta în ajutor, ca să preaslăvesc preasfânt numele Tău. Doamne Iisuse Hristoase, scrie-mă pe mine, robul Tău, în cartea vieții și dăruiește-mi sfârșit bun. Doamne Dumnezeul meu, măcar că nu am făcut niciun bine înaintea Ta, dă-mi după darul Tău să pun început bun. Stropește-mi inima cu roua darului Tău și pomenește-mă pe mine, păcătosul, rușinatul și necuratul rob al Tău, într-o împărăția Ta. Amin.